Sfârșitul lumii va exista sau nu? Sfârșitul lumii este o întrebare veche, dar astăzi are un sens nou. Pentru prima dată în istorie, oamenii ar putea fi cauza. Hai să descoperim în 2 capitole cât de aproape suntem de autodistrugere și ce spune Biblia despre sfârșitul lumii. Capitolul 1. Ne putem autodistruge singuri? Armele nucleare sunt cel mai evident exemplu de autodistrugere. Ele nu înseamnă doar explozii masive, ci efecte pe termen lung care depășesc orice graniță. Radiațiile pot contamina solul și apa timp de 10 de ani, iar fumul și particulele aruncate în atmosferă pot afecta clima globală. Chiar și un conflict limitat ar putea lovi agricultura, sănătatea și stabilitatea planetei. Un alt motiv real este dezechilibrele provocate de activitatea umană asupra mediului, care reprezintă un risc major. Creșterea temperaturilor, distrugerea pădurilor și dispariția speciilor slăbesc ecosisteme esențiale pentru viață. Lipsa apei, scăderea resurselor și fenomenele extreme pot duce la foamete, migrații masive și conflicte, făcând viața organizată tot mai greu de susținut. Un al treilea motiv real este tehnologia scăpată de sub control. Tehnologiile avansate aduc riscuri noi. Inteligența artificială, biotehnologiile sau cercetările biologice se dezvoltă rapid, uneori mai repede decât regulile care le pot controla. O greșeală sau o utilizare greșită pot avea efecte globale. Un exemplu real este atacul Ransomware WannaCry, când sisteme vitale au fost blocate, spitale au fost afectate, iar vieți au fost puse în pericol fără niciun atac fizic. După ce am văzut riscurile reale ale autodistrugerii, în capitolul 2 vedem ce spune Biblia despre sfârșitul lumii. Capitolul 2. Ce spune Biblia despre sfârșitul lumii? În Biblie, sfârșitul lumii nu este descris ca un accident sau ca un eveniment întâmplător. Este prezentat ca un moment care închide o etapă a istoriei umane și care vine după o perioadă de dezechilibru. Cele mai cunoscute pasaje se află în Apocalipsa, dar ideea apare și în alte părți ale Bibliei. Sunt menționate conflicte, foamete, boli, dezastre naturale și instabilitate generală. Acestea sunt prezentate ca semne ale unei lumi care își pierde ordinea. Un aspect important este degradarea morală. Biblia descrie o perioadă în care oamenii devin tot mai preocupați de sine, de putere și de câștig, iar valori precum dreptatea și compasiunea sunt neglijate. Sfârșitul nu vine doar din exterior, ci este legat direct de comportamentul oamenilor. Biblia vorbește și despre apariția unor lideri falși și despre confuzie. Oamenii sunt descriși ca fiind ușor de manipulat și în căutarea unor soluții rapide. Această stare este văzută ca un semn clar că lumea se apropie de un punct de ruptură. Un element central este judecata de apoi. Sfârșitul lumii nu înseamnă doar distrugere, ci o evaluare finală. Binele și răul sunt separate, iar pentru credincioși, sfârșitul nu este dispariție totală, ci începutul unei lumi noi. Biblia este clară într-un punct. Nimeni nu știe momentul exact al sfârșitului. Accentul nu cade pe date sau calcule, ci pe responsabilitate și pe felul în care oamenii aleg să trăiască. Concluzie. Am văzut 2 perspective diferite asupra sfârșitului lumii. Pe de o parte, omenirea are astăzi puterea reală de a se autodistruge prin arme, dezechilibre asupra mediului și tehnologii scăpate de sub control. Pe de altă parte, Biblia vorbește despre un sfârșit care nu vine la întâmplare, ci este legat de ordine morală, judecată și responsabilitatea oamenilor. Cele 2 viziuni nu se exclud, ci se intersectează într-un punct comun, comportamentul uman. Tu ce crezi sfârșitul lumii e conform Bibliei sau ni-l facem singuri? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.